Astăzi jucăm niște Wars. Stați să vedem pe mapa asta. Da. What? Bug. E bug. A, la mine e bug. Să fim serioși, frate, adică bugurile astea să nu mai umbrați, ok? La ce să umblăm? Nu știu cu gun și de target. Da, chiar să nu fie. Să nu fie țigan, că toți o să-l rupă după aia. O să-l rupă de o să plângă. Target. De bă. Hacker. Da, nu-i hacker. Bulgare. Bă. Vino mă pe mine, bă. Neștiutori. Bă. Oh. Da, mă, nu are. Lol, deci pe toți am bătut, pe toți. Niciunul. Da, mă, în spatele lui. L-a înjurat, lol. Cum să înjuri youtuberi? Cine filmează? Eu. Bă. Erai în timp. GG boys. Bă, de ce nu mi-a dat târnăcop target la Atuil? Da, degeaba, frate, degeaba. Jungle. Mai vedem noi, uite. Eu mă duc pe temple. Cine să-l filmăm? Cine? L-am omorât. Da, ne pasă nouă. Mai zic și eu așa, mai zic și eu. Păi. Bravo. Bravo dacă erai să-l trimiți la Dark ăsta. Este un youtuber, dar care 1000 capa. Da, și nu știu. Spătare! Ce făcuși? Absolut. LOL. Deci, easy, n-are nimic. Uite, mor și eu. Uite, mor și eu. Doamne, cum să mor? Eu mă duc pe insule. N-am nicio treabă. Ai și tu arcjeg.
Ce făcuși, mă, ce? Trebuie să vin. De varvă. Nice. Noi mai suntem. Papa. Cum ar fi lui papa e papa. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Bă. Serios. Am 46 de win. Bă, chiar mă. Mie nu mi-arată. Destination Dark. Same. Aha. Stai mă că vine. Taci. Ba nu, LOL a căzut. Bă, cum să cazi? Uite-l pe... Bă, mititelule. Tim. Hai, bă. Cum ar fi? Bă, mă enervează, bă. Am dat și nu merge. Ia mă să dau și eu. Da. Ia mă. Nu mine. Da. Mă, nu glumă. Bă, aici a intrat. Ce să vedeți? Păi până acum am filmat 8 minute. Nice. Am început să dau fail cu videoclipurile. Adică filmez mult mai mult. Și trebuie să-mi găsesc parolă. De fapt am parolă, lol. Am parolă. De ce zic că îmi trebuie parolă? Număr de telefon, nu. Da, am telefon. Vai de viața mea. Vai de mine. Vai. Oh. Tăticule. Bă. Pisi. Bă. Alex DZN, RIP. Deci ești RIP, frate. Aici, aproape full DMD. Oh, nice. Dacă ești aproape full DMD... Bă, deci încetează să... Deci, dacă nu încetezi, te bat. Fiți-ar fițele tale. Poți da TP la mine. Da, eu n-aș da TP, Doamne ferește.
Bine, până intru eu într-un meci. Stai mă, cineva a câștigat temple, deci... Cine a câștigat? It's Name Boy. Tan, tan, tan. Eu sunt în team. Handicapatul era cu mine. Și a scris-o. The Varvan. Era hacker, bandaj bun. Știi. Da. Bura. Da. Da. Ce ai bătone, bă, tu ești. Aveai fly. Și nici mai grad, dacă aveai grad, mai ziceam și eu, frate. Adică, da. N-aveam ce să fac cu lemnul ăla, deci chiar n-aveam ce să fac și l-am pus aici de frumusețe, dar... Nimic bun? Bă, nimic bun, mă! Bă, nimic bun, lol! Preotat. Preoteasa, ce făcuși, amena? Ce făcuși, mă? Ce făcuși? Ce făcuși? Bă, ce făcuși, mă? Preoteasa. Că nici nu știi să joci. Deci... Hai. Stai, bă, mai ușor. Hop. Oi, la da. Da, mă, da. Adică, da, mă, da. Bă! Bă, sunt așa de praf, deci... Vă rog, nu râdeți de mine, că sunt vai de... Bine la PvP. Adică nu știu deloc. Bine, știu. Mai dau și eu combo-uri. Ale temple, bă! Mai vin eu pe temple în viață. Tăticu! Bă, tăticu! Eu nu... Deci... Hai! Lol. Bă, dar ce-am făcut, mă? Bă, ați văzut, nu? Deci ați văzut și voi aia. Lol. Deci ați văzut. Sper că ați văzut. Mamă, deci... Mamă. Lol. Oricum, eu am 4 conturi, deci 4 conturi. Nu mă supăr dacă nu mai știu ce să zic. 1v1. Da, eu mă arunc în voi, băi. Frate, ăsta-i bug. Ăsta-i bug de la server, lol. Ăsta-i bug, deci... Uite. De ce ieși și nu de pe server? Da, mă, sunt mort. Am înțeles, sunt mort. Bă, stai să-mi pun o mică pauză. Bun, nume, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe și nu uitați să vă abonați. La revedere!